Pentru dragii mei Capricorni, la voi focusul este pus pe casa nouă, aici se va accentua ceva, un anume dezechilibru care are de văzut cu ce? Cu filozofia ta de viață, cu modul în care tu filozofezi, cu modul în care tu vezi, poate că modul în care tu vezi viața este unul foarte rigid cu fecioara, putem să vorbim cu fecioara în casa nouă, putem să vorbim despre, nu știu, acea rigiditate din punct de vedere al analizei sau a fixațiilor. Mă fixez pe detalii, analizez în detaliu, tai firul în șapte când e vorba despre filozofie, idei noi, alte concepții ale altora. Mi-e foarte greu să accept viziunea celuilalt de viață, mi-e foarte greu să accept o altă filozofie pentru că eu sunt aici încrustat în propria mea filozofie. Propria mea filozofie cu fecioara poate avea de văzut de, domne, concret. Dacă nu văd, nu cred. Nu cred în nu știu ce, în manifestări, nu cred în, habar n-am, în budism sau în de ce s-au inventat atât de multe, da? Deci aici critică foarte mult asupra celorlalte, nu știu, viziuni de viață sau celorlalte filozofii. Focusul se pune aici și îți va arăta faptul că există un dezechilibru și că tu trebuie să înveți să încet, încet, să depui câte o sămânță care să te ajute să devii mai flexibil în ceea ce privește uh, această respingere față de alte filozofii. Da. Acum, credințe, pentru că în casa nouă se există credințele noastre. Credințele noastre, dacă sunt limitative în ceea ce privește fecioara, adică, nu știu, credințe limitative tip fecioară, care ar putea să fie? Astea cu până nu văd, nu cred, pentru că vorbim despre o zodie de pământ care vorbim despre concret. Dacă nu e concret, nu funcționează. Dacă nu e științific, atenție, dacă nu are o structură, nu mă interesează. Toate aceste lucruri sunt credințe înrădăcinate în care te influențează în viața de zi cu zi, pentru că este o rutină mentală pe care o avem fiecare dintre noi, da? Acum, pe celălalt pol se află Saturn în casa ta a treia. Casa a treia, casa nouă, vorbim despre casa a treia, este modul în care eu văd lucrurile, în care eu percep, în care eu gândesc, în care eu... Da, aici se află credințele mele în casa nouă și filozofia mea de viață, iar aici se află modul în care eu gândesc și modul în care eu mă am cu ceilalți, da? Cum mă am cu cei din jurul meu? Adică mă am bine sau mă am mai puțin bine? Da? Care este relația mea cu cei din jurul meu? Care este mentalitatea mea? Sau care modul în care eu gândesc, da? Casa 3. Saturn aici în ultimii 2 ani, jumate, 3 ani te-a cam chinuit, așa îmi vine să spun. De ce? Pentru că pare că mentalitatea ta sau modul în care tu vezi lucrurile sau modul în care tu spui lucrurile este un mod, hai să spun așa, îmi vine să spun, nu știu dacă timid neapărat, ci alunecos. E ca și cum spui anumite lucruri, dar nu le spui concret. Așa cum în mintea ta, credințele tale, e ca și cum până nu cred, nu văd, tu când vorbești sau când te relaționezi cu cei din jurul tău, ești foarte superficial sau foarte dispers, dacă vrei, nu știu cum să spun, da? Pe o parte. Pe de altă parte, poate exista posibilitatea ca alții dintre voi să fiți extrem de comunicativi, extrem de deschiși către ceilalți, extrem de compasivi, de înțelegători, de
faceți sacrificii pentru alții, săriți să-i ajutați pe ceilalți. Și aici Saturn în ultimii ani ți-a zis stop, stop. Când vei învăța să te maturizezi și să nu te mai pierzi în ceilalți? Când, da? Când vei vedea cu adevărat, pentru că întotdeauna îi se pune oglinda în față, da? Când vei vedea cu adevărat că tu crezi în ceva ce poate nu este real, da? Pentru că aici avem concretare, aici e până nu văd, nu cred, însă aici e dispersie. Mă pierd, poate fi și în bârfe. Pierd timpul și bârfesc sau pierd timpul cu bârfitori, pierd timpul în toate felurile, da? Doar ca să nu mă focusez pe a-mi schimba eu structura mentală, doar pentru a nu pierde, doar pentru a nu mă focusa în a-mi schimba paradigma mentală, credințele alea foarte, foarte rigide pe care le am, să nu mai fiu atât de critic cu restul filozofilor sau poate aici putem să vorbim și de persoane rasiste, deci putem să vorbim de multe lucruri dacă vreți, însă nu vreau să intru atât de departe, vreau cât de cât să fim la subiect sau la obiect. Ideea este că tu trebuie să vezi că trebuie să maturizezi zona comunicării, zona comunicării și a modului în care tu spui lucrurile, în care um, um, te sacrifici, de ce nu, pentru ceilalți, modul în care înțelegi ceea ce ți se transmite, modul în care te comporți, da? Trebuie să existe o maturitate, să spui lucrurile cu voce tare. Casa 3 este despre comunicare. Cu peștii aici poate să fie comunicarea așa, ca un peștișor. Nu te aude lumea. Deschide gura și vorbește. Așa tare, da? Ciudat pentru un capricorn, însă. Ajutorul, dragii mei, vine, după cum am spus, din partea lui Uranus și din partea lui Pluto. Pluto se află în casa ta a doua, care vorbește despre autostimă. Casa a doua, Pluto în casa a doua vrea să-ți arate faptul că trebuie să faci mari schimbări în ceea ce te privește, schimbări radicale în legătură cu cine crezi tu, nu cine crezi tu că ești, tu ești, eu sunt, se află în casa 1, în casa 2 se află ce cred eu despre mine, cât cred eu că valorez, da? Care e valoarea mea, e casa a doua. Pluto aici vrea să-ți arate că probabil ori nu te valorezi îndeajuns, da? Ori valorezi foarte mult modul în care tu te vezi, pentru că aici din nou vorbim cu vărsătorul, este un semn de fix de aer, pardon, putem să vorbim de o certă rigiditate și în ceea ce privește modul în care tu te valorezi, ca și cum ori îți spui, ori ai o autostimă bună și zici, eu știu cine sunt și cât merit în viața asta, însă dacă aici te pierzi, te dispersezi mental și nu te centrezi, da, Saturn cere centru, Pluto în același timp vrea să-ți arate că de fapt nu-ți folosești resursele cu adevărat, pentru că vărsătorul în casa 2 ne poate vorbi despre persoane foarte cu resurse extrem de originale, de nebunești, de care nu e conștient. Casa 2, casa valorilor și a resurselor noastre, printre care se află și autostima. Însă tu deții probabil niște resurse imense care te pot ajuta în ceea ce privește, bineînțeles, și modul în care tu vorbești, însă, în același timp, în această configurație, Pluto te ajută să vezi cât de mult
preț pui pe tine, dar dacă este adevăratul preț pe care îl pui pe tine sau e doar o, hai să spunem așa, nu știu dacă o fațetă sau, mă rog, o fațadă. Când tu vei ști cu adevărat care ți-e prețul corect, atunci vei ști în același timp și să ieși în față să vorbești, să pui punctul pe i, să nu te mai pierzi în detalii, să nu te mai pierzi în ceilalți, să nu te mai sacrifici pentru ceilalți. Și aici vorbim despre faptul că Pluton în același timp, din punct de vedere al resurselor tale, îți arată drumul către concret sau către o viziune concretă de viață în care să introduci acea flexibilitate care să nu te mai oprească într-un fel sau altul din evoluție, da? Cam asta este ceea ce pot să spun. Din punct de vedere al lui Uranus, Uranus în casa 6-a, Uranus aduce noutăți întotdeauna și surprize din punct de vedere al sănătății. Pentru unii dintre voi poate că aici cu Gemeni în casa 6-a, poate că în ultima perioadă ați tot probat anumite lucruri din punct de vedere al sănătății. Poate că ați probat noi diete, poate că ați probat noi joburi, de ce nu? Pentru că e și casa sănătății, casa jobului, a serviciilor. Ați probat să faceți lucruri diferite sau lucruri noi. Poate că v-ați druncinat un pic această zonă pentru că nu tot a fost probez, nu merge, probez altceva, nu merge, probez medicamentul ăsta n-a mers, probez vitaminele astea n-au mers, probez dieta asta n-a mers, nu știu, habar n-am, da? E vorba despre probă și eroare, cumva, cu gemenii pe casa 6. Aici e momentul să vezi că, ok, poți să implementezi anumite lucruri noi în ceea ce privește jobul sau în modul în care tu oferi servicii sau modul în care tu te alimentezi sau ai grijă de tine, da? Sau modul în care ai grijă de ceilalți, însă nu într-atât încât să zicem așa, să nu fie nimic în detrimentul tău. Pentru că energia gemenilor pe negativ înseamnă superficialitate. Întotdeauna încercăm să facem lucruri, dar nu le facem concrete, le facem superficial. Trebuie să ne observăm. Când eu mă ocup de sănătatea mea din punct de vedere, când eu mă ocup de sănătatea mea superficial sau de jobul meu din punct de vedere superficial sau serviciul pe care eu îl fac, da, serviciile pe care eu le dau sunt superficiale, trebuie să văd că nu e ok. Normal că are repercursiune asupra autostimei mele. Normal că nu îmi văd valoarea. Normal că nu îndrăznesc să mai spun lucruri pentru că e ca și cum dacă eu văd că e ceva superficial, n-am cum să propovăduiesc filozofia mea de viață rigidă, da? Deci aici vorba despre, ok, dacă se vede că se pune focusul, că de acolo pleacă tot de la filozofia ta sau credințele tale rigide, totul pleacă și are repercursiuni în viața ta, și are repercursiuni în sănătate, are repercursiuni în autostima ta, are repercursiuni în modul în care te înțelegi cu ceilalți sau în care comunici, atunci când vedem, facem ceva. De-aia spun că aici e nevoie de a planta noi semințe în legătură cu flexibilitatea tuturor acelor lucruri asupra care te-au influențat și pe care tu le-ai folosit să te ghidezi în viață. Toate acele credințe, toate acele filozofii.
Da, cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi, vă pup. Ceau!